Unii oameni susțin că Iisus Hristos a fost doar om, fără natură de Dumnezeu. Însă, acest lucru este total greșit, deoarece Iisus Hristos este Dumnezeu, care s-a dezbrăcat pe El însuși pentru a lua chip de rob și pentru a veni pe pământ ca să împlinească voia Tatălui și să aducă cuvântul Său oamenilor. A acceptat condiția de om, a împlinit misiunea dată de Tatăl, a murit pe cruce, a biruit moartea și iadul și a înviat, iar tot universul s-a supus măreției sale. Și tot ce este în cer, pe pământ și sub pământ i s-a închinat, deoarece Tatăl a ridicat numele Fiului mai presus de orice nume. Dacă Iisus era limitat ca orice om, atunci cum putea El să arăte slava lui Dumnezeu? Ce om până la Iisus Hristos a putut face ceea ce El a făcut, să îl arate pe Dumnezeu în toate lucrurile? Acest lucru doar Domnul Iisus Hristos îl putea face, pentru că El este Dumnezeu.